SUV de segment B. Asta este o mașină de buget. Aceasta este singura versiune automată pe care poți să ți-o cumperi. Așadar, primul lucru care o să te enerveze când te urci la bordul acestei mașini și te pui la drum. Contrar a ceea ce ați crede, cea în 4 cilindri este mai puțin puternică, deși este mai mare. Irelevant, pentru că nu ți-ai mașina asta să faci curse cu ea. Dar ce m-a surprins, cred că cel mai plăcut la mașina asta este cât de bine rulează pe partea de suspensie. Dacă e să vorbim de maxim 21.000 de euro, mașina asta este mult mai accesibilă decât un Duster. Deci garanție 5 ani, fără limită de kilometri pe mașina asta. Știu că dacă s-ar putea, toți am vrea Aston Martin Superleggera, DBS Superleggera la 17.000 de euro și să și consume puțin dacă s-ar putea. Să spunem că ai un buget de aproximativ 20.000 de euro și vrei să-ți iei și tu în ton cu toată lumea un SUV, crossover, ceva în banii ăștia nou. Și te uiți la piață și te gândești, bă, nu am foarte multe opțiuni. Ce aș putea să-mi cumpăr? Ei, uite, azi o să-ți arăt o mașină, cea din spatele meu, care are un preț de pornire de 17.000 de euro. Deci ai putea să-ți iei un Hyundai Bayon începând cu 17.000 de euro. Bineînțeles, asta va presupune câteva sacrificii. Nu te poți aștepta ca mașina asta să aibă absolut toate dotările la un astfel de preț. Dar mai vreau să menționez ceva. La 21.000 de euro, cât costă mașina din spatele meu, poți să o iei full options în România. Și atunci, mașina asta intră în concurență directă cu alternative precum Suzuki Vitara, SX4 sau S-Cross, Duster, Dacia Sandero Stepway. Sunt foarte multe mașini care sunt amenințate de modelul din spatele meu. Iar astăzi vreau să-ți arăt tot ce trebuie să știi despre Hyundai Bayon, ce înseamnă acest preț scăzut de achiziție, cu ce vine și cu ce nu vine și, bineînțeles, vom vorbi și de partea cea mai importantă pentru românul de rând, cât consumă, domnule. Înainte să începem clipul, însă, trebuie să vorbim despre sponsorul nostru de astăzi și probabil că ai auzit deja de el pentru că este foarte cunoscut. Se numește Temu și este o alternativă a site-urilor românești de e-commerce direct de la mama ei din China. Astfel, Temu m-a contactat și mi-a spus: uite, Gabriel, eu vreau pentru audiența ta să ofer un cod de reducere pe care îl veți găsi în descriere. Aveți și un link din care puteți să descărcați imediat aplicația cu codul deja aplicat în contul vostru, dacă vă faceți cont și prima comandă prin intermediul acestui link. Deci, aveți în descriere link către descărcarea aplicației. La prima comandă aveți o reducere de până la 485 de lei sub formă de vouchere. Și haideți să vă arăt ce mi-am cumpărat eu de 485 de lei. Câteva chestii amuzante, cum ar fi acest breloc sub formă de schimbător de viteze de cutie manuală. Mi se pare absolut genial pentru o glumă, așa, pentru cineva pasionat de mașini. Mi-am luat acest inel de centrare pe care îl poți pune pe volanul mașinii și eu mi l-am luat cu steagul Italiei, bineînțeles, pentru că am o mașină din Italia. Ce mi-am mai cumpărat? Mi-am cumpărat ceva ce chiar îmi trebuia la mașină, respectiv o cameră de marș arier, care chiar nu a costat foarte mult și, din câte știu eu, are calitate foarte bună, pentru că am avut-o și pe alte mașini în trecut. Tot aici, în acest pachet, am inclus și 2 prosoape de microfibră pentru atunci când merg la spălătorie, să am exact cu ce să îmi fac treaba și, din câte mi se pare mie, au calitate destul de bună și sunt de ajuns pentru o mașină mică, cum am eu, dar, bineînțeles, găsiți și prosoape ceva mai mari. Aici avem o chestie foarte interesantă. Aici avem o trusă de scule care are absolut tot ce îți trebuie ca să poți să-ți repari, inclusiv telefonul și mecanică fină. Eu chiar aveam nevoie de ea pentru că aveam niște probleme cu ramele de la niște ochelari, așa că dacă ești fan do-it-yourself acasă, poți să-ți comanzi așa ceva. Aveam nevoie și de o trusă medicală pentru mașină. Aceasta vine cu absolut tot ce ai nevoie. Un aspirator nu strică niciodată la casa omului și acesta, spre deosebire de multe alte aspiratoare pe care le găsești pe astfel de platforme online, este cu acumulator și chiar o să vi-l și arăt. E compact, așa cum mai vrea să fie, e cu acumulator și pentru curăța mașina este absolut de ajuns.
în același timp vă spun foarte sincer, nu e făcut pentru curățat casa, e doar pentru locuri foarte mici pentru mașinile voastre. Mi-am cumpărat și un set de LED-uri pentru acasă, pentru birou, care au foarte multe funcții și îmi plac foarte mult. Și nu în ultimul rând, cel mai amuzant lucru din tot acest pachet, probabil ați mai văzut și voi pe internet așa ceva, acest ursuleț pe care îl atașezi în gurile de ventilație ale mașinii. Vine și cu 2 arome pentru interior și va fi partenerul meu de drum de acum încolo. Așadar, nu uitați, aveți reducere cu codul de aici de pe ecran sau accesând linkul din descriere, aveți 485 de lei sub formă de voucher dacă vă faceți cont prin intermediul linkului de mai jos. Vreau să-mi arătați apoi în comentarii sau să-mi spuneți în comentarii ce v-ați comandat de pe Temu. Acum să ne întoarcem la clipul de astăzi. În primul rând, cred că ar trebui să stabilim ce anume este un Bayon. Pentru că cei de la Hyundai spun în primul paragraf că acesta este un SUV de segment B. SUV de segment B. Nu pare. Nu pare absolut, din nicio direcție nu pare SUV de segment B. Apoi, un paragraf mai târziu scrie că e crossover SUV. Sincer, nu văd niciun fel de trăsătură acestei mașini care să o încadreze undeva aproape de ceea ce ar numi un om rațional SUV. Dacă e să ne luăm după dimensiuni, mașina asta este undeva sub segmentul B al crossoverelor. Are 4,17 metri lungime, 1,71 m lățime și o înălțime de 1,50 m. Și cred că s-ar putea încadra fără niciun fel de problemă într-un segment de hatch-uri absolut normale în ziua de azi. De altfel, mașina folosește aceeași platformă ca Hyundai i20, Hyundai i30 și multe alte modele de la Kia. Garda la sol este de 165 de mm. Gândiți-vă că un i20 are garda la sol 150 de mm, în timp ce un i30 are 170 de mm. Deci nici din acest punct de vedere nu aș putea spune cu mâna pe inimă că vorbim de un crossover sau de un SUV. Este o mașină care într-adevăr se marketează ca un crossover. Este o mașină care e surprinzător de spațioasă, o să vedeți mai ales la interior, dar din punctul meu de vedere, eu i-aș spune că este un hatchback un pic mai înalt. Și în ce sens mai înalt? Nu neapărat la gardă la sol, ci aici, în zona asta a greenhouse-ului, unde ai mai mult spațiu pentru oameni mai înalți, să spunem. Din punct de vedere al designului, Bayonul nu s-a schimbat foarte mult la facelift. Vorbim de o grilă, să-i spunem, subtil diferită, nu foarte diferită, un pic modificată. În rest, proporțiile și formele Bayonului au rămas la fel, în linie cu ceea ce vedem în ziua de azi la Hyundai Kia. Avem farurile împărțite practic în 2 unități optice, pentru că aceasta este lumina de rulare pe timp de zi. În timpul zilei, acum am aprins eu pozițiile, da? Dar în timpul zilei bucata aceasta este aprinsă când circul pe drumuri publice. Noaptea se aprinde și bucata aceasta pe versiunile LED Line. Aceasta vă spuneam că este versiunea de top. Dar dacă e să fim cât se poate de sincer, în România ai doar 2 niveluri de echipare. Ai versiunea de bază, dacă nu mă înșel se numește Style sau Comfort, posibil să greșesc, și versiunea de top, care se numește LED Line. Versiunea de bază e disponibilă pe o singură motorizare de bază, aici cuvântul de bază este bază, cu motor de 1.2 cu 79 de cai, transmisie manuală cu 5 rapoarte. Apoi, toate celelalte 4 versiuni ale Bayonului în România sunt LED Line, dar cu motorizări diferite. O să vorbim când ne urcăm în mașină. Și toate vin cu acest design în partea din față, numai că versiunea non-LED Line nu are acest element intermediar aprins pe timp de noapte. Da? Farurile sunt cu LED, pe versiunea de bază ai faruri halogen, de altfel pe versiunea de bază, din moment ce nu îi spune LED Line, toate elementele de iluminare sunt halogeni. Deci nu ai LED-uri decât aici. Și mașina asta mai are și culoarea aceasta specială, nou introdusă pentru Bayon, care costă aproximativ 500 de euro. Iarăși, dacă mergem în lateralul mașinii, o să observați câteva lucruri diferite în funcție de nivelul de echipare. Noi aici avem jantele pe 16, care sunt cele mai mari pe care poți să ți le iei, dar pe versiunea de bază primești jante pe 15 și avem și anvelope Michelin Primacy 4 pe această mașină. Geamuri fumurii în spate, avem aceste șine pentru ancorarea unui portbagaj suplimentar eventual ulterior, mânere în culoarea caroseriei, capacele oglinzilor sunt în culoarea caroseriei și ajungem și în zona din spate, unde iarăși nu s-au schimbat foarte multe lucruri. Mașina arată aproape la fel, avem în continuare aceste elemente LED aici în spate care creează practic între stopul stânga, stopul dreapta și elementul de aici creează un H uriaș și bineînțeles
portbagajul, unde se află averea pe care v-am arătat-o mai devreme, plus bagajele mele. Partea mai puțin plăcută este faptul că bancheta spate poate fi rabatată în configurație 60-40. Nu poți să-ți cumperi 40-20-40 nici pe versiunea de top. Nu știu dacă vă deranjează atât de mult, dar am vrut să menționez asta, v-am spus de la început. Asta este o mașină de buget. Unele lucruri vor fi foarte pozitive chiar și din această prismă, unele lucruri nu vor fi atât de pozitive și vor lipsi, pentru că nu poți să le ai pe toate la 17.000 de euro. Partea de la interior o să începem în zona din spate. De ce? Cum am văzut eu mașina asta? Este un crossover, hai să spunem crossover, să le facem pe plac celor de la Hyundai, gândit pentru familii tinere, care au nevoie de ceva mai mult spațiu decât într-un hatch, să spunem, au nevoie de o atmosferă mai aerisită. Și într-adevăr, vă spuneam, greenhouse-ul e destul de înalt și ai loc aici în spate. Eu am un 84, n-am niciun fel de problemă aici la cap. Poate un pic spre lateral, dar nu am probleme din punctul ăsta. Dar spațiul la picioare am chiar destul de ok pentru o mașină din segmentul ăsta și scaunul din față este, atenție, reglat în poziția confortabilă la condus, dar aici în spate vor avea loc și copii. Tapiseria chiar și în această versiune de top este din material textil și avem prinderi isofix aici pentru scaunul pasager dreapta și avem prinderi și aici. Deci ai putea să pui, dacă ai doi copii, am putea să punem două scaune de copil lejer aici. Ce nu avem aici însă și mi se pare un pic dezamăgitor sunt guri de ventilație. Așadar, toată lumea se va baza pe aerul rece sau cald pompat de gurile de ventilație din față. Mi-ar fi plăcut să am aici niște guri de ventilație. Din câte am înțeles, în România nu se aduc toate versiunile disponibile pentru Baionul nou. Sunt unele versiuni care au sistem audio Bose și tapiserie de piele artificială la interior, dar nu sunt aduse în România. Probabil s-au făcut și analize de piață. Cei de la Hyundai România au văzut că clienții din România sunt foarte sensibili la aspectul preț și atunci s-au limitat la 21.500 de euro preț maxim pentru mașina asta. Dar eu v-am informat, voi știți acum cu ce vine și cu ce nu vine. Aici în spate avem un port de încărcare USB Type-C, dar mă rog, e unul singur, dar ar trebui să fie de ajuns. În partea din față nu s-au operat foarte multe schimbări comparativ cu generația trecută și dacă ai condus un i20 sau un i30 o să-ți se pară lucrurile foarte, foarte familiare aici. Cred că și Elantra seamănă foarte mult la interior. Vorbim de materiale plastice destul de dure în foarte multe zone, da? Inclusiv pe partea de sus a ușii, pe partea de jos nici nu mai spun. Pe bord undeva în spate avem materiale destul de dure. Aici să știți că plasticul, deși este dur, are o textură destul de interesantă. Se simte interesant la atingere, nu e atât de deranjant cum e de exemplu pe Dacia, unde e mult mai rigid aici. Plasticul ăsta e de o calitate ceva mai bună, dar până la sfârșitul zilei tot plastic este, oricum am învârtit eu. Iarăși scaunele din același material textil cu reglaj și pe înălțime pe versiunea LED-Line. Pe versiunea de bază nu ai reglaj pe înălțime pentru niciun scaun și destul de confortabile, chiar și la drum lung. Am făcut ceva călătorii mai lungi cu mașina weekendul acesta și au fost ok. Aici avem zona de climatizare cu butoane fizice, îmi place foarte mult și avem un sistem de infotainment care a primit hardware nou, dar arată la fel ca înainte. Se mișcă foarte bine, niciun fel de problemă din punctul ăsta de vedere, iar aici la baza lui avem butoane sensibile la atingere pentru diferite funcții. Acum, consola centrală, două suporturi de pahare destul de micuțe, un schimbător antic, mi-aduce foarte mult aminte de niște mașini foarte vechi pentru cutia automată, dar atenție, aceasta este singura versiune automată pe care poți să ți-o cumperi. Celelalte versiuni sunt toate manuale. Un port de încărcare USB Type-C și un port de conectivitate pentru Android Auto și Apple CarPlay Type-A. Surprinzător, da, îți trebuie două tipuri de cabluri în mașina asta și o priză de încărcare wireless aici în partea de jos. Pentru că vorbim de nivelul de echipare de top, da, avem și scaune încălzite pe care le poți activa de aici și o frână de mână manuală, o cotieră ajustabilă și un volan îmbrăcat în piele, iar în spatele lui avem un instrumentar de bord digital. Cum am văzut pe foarte multe modele Hyundai Kia, nu o să mai intru în detalii pentru că nu am de ce. Per total, punctele forte, spațiu, da, destul pentru o persoană de dimensiunea mea și în față și în spate, ceea ce e surprinzător în segmentul B. Calitatea decentă pentru prețul ăsta și destul de multe funcții disponibile pentru prețul cerut. Dar haideți să mergem cu ea și la drum să vedem cum se descurcă și pe șosea, pentru că acolo o să-ți petreci cea mai mare parte a timpului. Speed, power! Așadar, primul lucru care o să te enerveze când te urci la bordul acestei mașini și te pui la drum.
toate bipurile și atenționările lupește prăjit, despre care v-am spus și la Hyundai Kona. Nu este vina Hyundai, bine, poate că până la un punct este vina Hyundai pentru modul în care a incorporat ceea ce ar trebui să facă, respectiv directiva europeană care a luat efect începând cu luna iulie a acestui an, care obligă producătorii să implementeze la bordul mașinilor lor un sistem care avertizează șoferii cu privire la depășirea limitei de viteză. Pe mașina asta, by default, este activat acest sistem, ca pe toate mașinile vândute în Europa după 1 iulie 2024, dar aici mai avem un sistem care te avertizează și când se schimbă limita de viteză. Deci, pe lângă faptul că, să spunem, nu știu, că mergi cu 40 de km pe oră, intri într-o zonă de 30, adică te apropii de o trecere de pietoni, o să-ți bipăi odată mașina că ai depășit limita de viteză și o să-ți mai bipăi odată pentru că s-a schimbat limita de viteză de la 50 la 30 de km pe oră. La fel și când ieși din acea zonă. Așa că primul lucru pe care o să-l faci când te urci în mașină este să intri la setări, vehicul, sistemul merge foarte bine, vă spuneam, speed limit, și de aici accesezi Speed Limit Information. Poți să oprești complet asistarea cu privire la limita de viteză, adică nu o să-ți mai arate mașina nici măcar în bord ce limită de viteză ai. Eu o las pe Speed Limit Information, asta înseamnă că nu o să mai bipăie mașina deloc, dar o să vezi în bord ce limită de viteză ai pe sectorul de drum pe care mergi. O chestie foarte utilă pentru că de foarte multe ori poate nu știi că e o limită mai mică de viteză, de exemplu, dar în România chestia asta nu funcționează deloc bine, pentru că trăim în România și semnalizările limitelor de viteză sunt foarte anapoda și foarte arbitrari. Ce vreau să spun cu asta? Vreau să spun, de exemplu, faptul că ieri am intrat într-o limită de 30 la un moment dat și apoi, după ce am ieșit din acea zonă care era o trecere de pietoni, nu mai exista un indicator de limită de 50 sau de 60. Și atunci mașina credea că în continuare este limită de 30, pentru că așa funcționează sistemul ăsta. E o cameră aici sus care citește semnele de circulație. Apropo, citește și stop sau cedează, ți le arată aici. Mașina credea că în continuare sunt pe limită de 30 și imediat cum treceam de 30 de km pe oră, pac! Și acum, de exemplu, am limită de 30, am trecut de o zonă cu trecere de pietoni și am limită de 30 în bord. Deși pe drumul ăsta știu sigur că e limită 60, suntem pe splaiul Dâmboviței, da? Și mașina, pentru că n-a văzut un alt indicator care să-i spună că e o altă limită, ea crede în continuare că e limită de 30. De asta spun în foarte multe clipuri și de asta și mulți producători au implementat modalități cât mai simple de a opri această avertizare de depășire a limitei de viteză, pentru că sunt conștienți că există probleme de genul acesta. În România mai des decât în alte țări, dar există și în alte părți. Pe Hyundai Tucson, pe care l-am testat acum nu foarte mult timp, puteai să ții apăsat pe butonul de mut și se oprea acea avertizare la depășirea limitei de viteză. Din câte am observat, pe mașina asta nu funcționează același shortcut. Probabil sunt sisteme diferite. Hai să vorbim totuși de ce vă interesează cu adevărat. Motorizările. Și ai doar două motorizări, una în 3 cilindri și una în 4 cilindri. Contrar a ceea ce ați crede, cea în 4 cilindri este mai puțin puternică, deși este mai mare. Da, vorbim de un motor de 1.2 arhi-cunoscut în lumea celor care sunt pasionați de Hyundai Kia, care cunosc grupul. Este un motor de 1.2 în 4 cilindri cu 79 de cai, aspirat natural și cu 113 Nm cuplu, dacă mi-aduc eu bine aminte, care este oferit atât în versiunea de bază, deci versiunea de bază vine cu acest motor, cutie manuală cu 5 rapoarte tracțiune față, că toate sunt tracțiune față, și cutie manuală cu 5 rapoarte, în timp ce tot același motor de 1.2 poate fi cumpărat și în versiunea de nivel de echipare LED Line. Vă spuneam că este doar două niveluri de echipare. Eu pe aia cred că aș alege-o, sincer să fiu. Este 19.000 de euro. Ai toate opțiunile pe care le ai și pe mașina asta, numai că ai un motor aspirat cu mai puțină putere. Depinde pentru ce cumperi mașina și e cutie manuală. Apoi există motorul de 1 litru în 3 cilindri pe care îl avem și noi, Turbo Smart Stream, care produce 100 de cai și 200 de Nm cuplu, care poate fi cumpărat cu această cutie automată cu dublu ambreiaj și 7 rapoarte pe care o avem noi pe această versiune de top, sau poate fi cumpărat cu o cutie manuală cu 6 rapoarte, nu cu 5 cum e pe motorul aspirat. Acum, acest motor este disponibil doar cu nivelul de echipare LED Line de top și tot ce poți să alegi tu este dacă vrei manuală sau automată, diferența între ele fiind de aproximativ 1000 de euro. Depinde acum cât de mult îți dorești tu automată.
Dacă e să vorbim de combinația asta, să știți că automata se descurca foarte bine în tot timpul în care am exploatat eu mașina. N-am avut niciun fel de problemă. Este evident când conduci mașina că e setată să meargă cât mai eficient, adică va urca în trepte cât de repede poate și mașina va merge pe alocuri aproape subturat, adică destul de jos în regimul de turații. Nu este un motor foarte dezechilibrat, e ca un 3 cilindri, mai simți unele vibrații în mașină, dar e absolutamente ok din punctul meu de vedere pentru un motor de acest gen. Trage bine, fiind supraalimentat, trage bine de jos. Un motor aspirat, cel de 79 de cai, va trebui să fie turat suplimentar ca orice motor de aspirat ca să ajungi în gama optimă de cuplu. Deci e un motor absolut ok pentru ce a fost gândită mașina asta, pentru oraș. În combinație cu această cutie e absolutamente de ajuns. Suta e undeva la 13,4 secunde, dar e irelevant pentru că nu ți-ai mașina asta să faci curse cu ea. Ți-o iei ca o mașină de buget. Vă spuneam la începutul clipului, sunt anumite lucruri foarte bune pe mașina asta și anumite lucruri mai puțin bune, dar din prisma prețului trebuie să le înțelegem. Deci poți să-ți cumperi mașina asta și să te gândești că e o mașină de curse și atunci vei trăi într-o minciună continuă, sau poți să ți-o cumperi și să te gândești că e o mașină absolutamente decentă, gândită pentru task-urile zilnice de prin oraș și atunci vei fi foarte mulțumit de ea. Cutia schimbă foarte bine. Mi-ar fi plăcut să aibă și auto hold. Asta nu înțeleg de ce nu există, dar am văzut mașini mult mai scumpe care nu aveau auto hold, așa că nu o să mă supăr pe ea. Apropo, ați auzit un bipăit mai devreme, este de la Lane Assist. E un sistem care citește benzile pe care le ai în jurul tău și te avertizează când nu semnalizezi la depășirea lor. Și cum spuneam, cutia răspunde bine, chiar și în modul normal de rulare. Acum am accelerat un pic mai tare și a retrogradat. A avut un pic de întârziere, dar a retrogradat destul de ok, m-a ținut în gama optimă de cuplu. Ai și mod sport de condus pe mașina asta și mod eco. N-am încercat niciunul dintre ele, nu mi se pare relevante în contextul dat. E o mașină pentru oameni absolutamente normali, fără foarte multe pretenții dinamice, să poți să o chinui în modul sport. Și modul eco, sincer, nu cred că ar fi făcut o foarte mare diferență. Dar bineînțeles veți fi curioși de consum. În oraș, sub 10 vei scoate destul de greu. E în limita a ceea ce am văzut pe toate mașinile din segmentul ăsta cu motoare în 3 cilindri de aproximativ 100 de cai. Și dacă ne uităm la segmentul în care teoretic evoluează mașina asta, deși v-am spus că e destul de greu de încadrat într-un segment, ai pe majoritatea mașinilor motoare în 3 cilindri turbo benzină de 100-110 cai. Puma face excepție, care are 3 cilindri, 1 litru, 170 de cai maxim, da? Dar e o excepție notabilă. În rest, cam pe aici se învârt cam toate rivalele de care am spus. Sandero, Stepway, Duster. Interesant este că avem și Kia Ceed pe această platformă, dar dacă ne uităm și la i20, i30, pe acolo sunt. Kia Rio iarăși e făcută pe aceeași platformă, are cam aceeași motorizare. Taigo iarăși l-aș băga și pe acela în acest segment, tot pe acolo are motoarele. Deci cam ăsta este terenul de joc pentru mașinile de dimensiunea asta. Cam pe acolo sunt toate. Dar ce m-a surprins, cred că cel mai plăcut la mașina asta este cât de bine rulează pe partea de suspensie. Este incredibil de ok pentru o mașină din segmentul ăsta. Vorbim de McPherson pe față, semi-rigidă pe spate, deci nimic fancy, dar mașina se descurcă foarte, foarte bine chiar și în aceste condiții. E o suspensie silențioasă care nivelează foarte bine denivelările din asfalt și chiar nu pot să mă plâng. Pe partea asta mi se pare că și-a făcut treaba foarte bine Hyundai. Altă surpriză plăcută este izolarea fonică. Din punctul meu de vedere mi se pare mult mai bună decât pe Baionul pre-facelift. Cred că s-a lucrat la partea asta, deși nu este nimic menționat în comunicatele de presă, dar la cum simt eu mașina, mi se pare că e mult mai bine izolată fonic decât era vechiul model. Mai ales la viteze mari. Mi se pare că e destul de silențioasă și asta a fost încă o surpriză plăcută. Și altă surpriză plăcută pentru cei care vă spuneam că sunteți interesați de mașina asta, poate că aveți cu familii tinere, cu copii mici, pentru că nu poți să bagi aici bagaje pentru două, nu știu, domnișoare de 14 ani care în ziua de azi pleacă cu familia în călătorii lungi. Văd asta la nepoata mea și își iau bagaje mai mult decât maică-sa. Încă o surpriză plăcută, lăsând această paranteză la o parte, este ratingul Euro NCAP de 4 stele.
și aici deja câștigă în fața multor rivali, are un rating foarte bun Baionul. Da, nu e de 5 stele, dar dacă îl comparăm cu Daciile, de exemplu, stă mult mai bine. Avem asistent la rulare, avem cruise control adaptiv, faruri LED, prinderi ISOFIX pentru scaunele de copii, cum vă spuneam. Mașina se descurcă destul de bine în testele de siguranță. Și atunci vin și vă întreb, acum la sfârșitul clipului, vorbim de o mașină care se conduce foarte bine, are destulă tehnologie la bord, instrumentar de bord digital, acest sistem de infotainment ok, dar nu avem navigație, dar ai Android Auto, Apple CarPlay, ai folosit Waze-ul și Google Maps foarte ușor. În anumite piețe ai la dispoziție și sistem audio Bose, dacă vrei. Deci e o mașină, sincer, foarte ok, foarte confortabilă, cu un motor decent pentru segmentul ăsta. Vin și vă întreb, ce ați alege? Pentru că opțiunile sunt destul de interesante. Dacă e să vorbim de maxim 21.000 de euro, mașina asta este mult mai accesibilă decât un Duster. Acum, știu, unii dintre voi veți spune, nu pot să compar cu Duster, Duster are gardă la sol 21 de cm. Corect. De-aia întotdeauna vorbim de achiziționat mașinile astea în funcție de nevoi. Dacă ai nevoie de o mașină cu care să escaladezi munți sau poteci foarte alunecoase, da, Duster-ul rămâne o opțiune mai bună, dar dacă ai nevoie de o mașină cu care să te plimbi foarte mult prin oraș și ocazional să mai ieși din oraș așa pentru câte o călătorie mai lungă, și Baionul poate fi o variantă bună. Și apropo de călătorii lungi, mi-am dat seama că v-am dat consumul doar în oraș. Pe DN am avut consum de 4,4, ceea ce mi se pare excelent, în timp ce pe autostradă a fost 6,7. Hai să rotunjim la 7. Mi se pare ok pentru mașina de dimensiunea astea. Mașina, să știți că nu e foarte grea, are 1200 de kg și cu 100 de cai te descurci destul de ok, mai ales că avem această cutie care te ajută foarte mult, te ține tot timpul în gama optimă de cuplu. Ai 200 de Nm pe care te poți baza destul de mult, pentru că te ajută cutia. Și repet cu întrebarea. Ai 20.000 de euro la dispoziție. Ce-ți cumperi? Duster de bază, Sandero Stepway full, pentru că din punctul meu de vedere Sandero Stepway este un rival pentru mașina asta, mai mult decât Dusterul, care e mai lung cu vreo 20 cm, aproape 20 cm, mai înalt, parcă e altă ligă. Îți cumperi, nu știu, Taigo, T-Roc, îți cumperi teoretic și Tivoli intră în comparația asta, îți cumperi S-Cross, îți cumperi Vitara, cu câteva eforturi trebuie să te chinui să-ți cumperi Vitara sau ții mașina asta full. Și încă o chestie, Hyundai, chiar dacă mașina asta este una de buget și poți să o cumperi începând de la 17.000 de euro, repet, nu mi se pare rău deloc, chiar dacă vorbim de sume atât de mici, în continuare stă în spatele produsului său și îți oferă garanție 5 ani fără limită de kilometri. Deci garanție 5 ani fără limită de kilometri pe mașina asta. Nu mi se pare absolutamente rău deloc. Dar, bineînțeles, știu că foarte mulți veți vorbi de design, veți vorbi de calitatea materialelor și alte lucruri. Repet, nu poți să le ai pe toate la un preț mic. Știu că dacă s-ar putea, toți am vrea Aston Martin Superleggera, DBS Superleggera la 17.000 de euro și să și consume puțin dacă s-ar putea. Nu se poate. Hai, spuneți-mi în comentarii pe ce mașină din segmentul ăsta ați dat voi banii și cum vi se pare Hyundai Bayon în varianta asta reeditată. Până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share, subscribe și bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!